Și bine v-am găsit la un nou episod. Sunteți cu Angelo? Sunteți cu Angelo? Angelo, te filmez. Și aici avem pisicile lui Chris. V-am promis că filmez, o să fac că filmez un episod cu pisici. Ce faci? S-a pus cu curul pe tine. Uite ce drăguțez! Aici e pisic. Ce văsiții! Aici e o pisică de-a lui Chris. Aici e încă una. Ce văsiții! Pupă camera. Ce drăguțe îs! Îi place la Ciți, îi place. Cum să nu-i placă? Bine, hai să jucăm. Stai că prima dată să un pic cu Nu eu pisicile. în poartă. Nu eu. Hai, tu ai ultimul. Înseamnă că tu vei sta prima în poartă și eu voi da. Bine, haide. Hai că vreau să prima dată. Și o pisică. Scrieți în comentarii să aduc o pisică sau să le las. Mai bine să le las. Hai că curăț camera. Ok. Ha, pisic. Pa. Ok, acum hai să mergem. Și scrieți în comentarii dacă mai vreți să fac un videoclipuri, dar desigur că mai fac videoclipuri, adică pe bune. Adică pe bune. Acolo e Angelo. Stai un pic că trebuie să ții camera. Așa făceam. Că cine dea șut ăla? Bine, du-te acolo. Știi că o să se închidă amul după ce dau șutul? Repede, du-te în poartă. Că o să se închidă după ce dau șutul. Papa, v-am pupat, atât a fost ca acest video. Oricum nu s-a închis camera. O să se închidă în 1, 2, 3... Cine 13 secunde mai taci?